făcut astăzi probabil cel mai prost jocul nostru, excluzându-l pe cel de la Cluj, pe care nu-l calculez din motive obiective, venind după o boală. Din păcate, totul a fost concentrată mai mult la alte rezultate decât la jocul propriu și treaba asta s-a văzut. Și în general a fost un joc prost de ambele echipe, sincer. Felicit... Habar n-am pentru ce. Eu felicit cu banii Timișoara, ei foarte bine că au jucat și au câștigat. Îi felicit, bravo lor, le urez succes. Ne mai avem de luptat pentru a spera să ajungem acolo unde ne dorim. V-ați văzut prea devreme cu saci în căruță, adică erau câteva rezultate care astăzi erau previzibile, atât nu s-au întâmplat, în condițiile astea meciul cu Otopeniu devine decisiv. Eu personal nu m-am văzut cu saci în căruță, nu m-am văzut cu saci în căruță niciodată. Trebuie specificat lucrul ăsta, mereu am îndemnat la echilibru. Eu știu foarte bine ce se poate întâmpla și până nu suntem orice echipă, în orice situație până nu este calificată matematic, nu are voie să se relaxeze. Din păcate, noi astăzi am făcut-o și treaba asta ne va costa. Acum să vedem ce se va întâmpla la ultimul meci, deși sincer nu-mi doream să ajungem acolo. Ce vă deranjează cel mai tare faptul că echipa de noastră a jucat slab sau că a fost ambiția de echipă fără miză? Informații care nu avem ce miză astăzi. Pentru că echipa noastră a jucat slab, dar ce? Timișoara foarte bine că a jucat. Mi se pare normal să joace, mi se pare normal să-și dorească. Mi se pare absolut firesc să câștige în fața publicului propriu. Nu, m-a deranjat evoluția echipei mele care a fost total lipsă de concentrare. Probabil zic eu că a fost cel mai slab meciul nostru, chiar dacă diferența a fost nesemnificativă și asta doar datorită faptului că Timișoara a jucat prost după vreme. Ați fost sunat să preluați BC Timișoara? Nu. Președintele nostru, managerul, spune că ați fost sunat. Nu am fost sunat. Sunt doar niște zvonuri. Așa din discuție am auzit și eu, dar personal cu mine n-a vorbit nimeni. Ați dorit sau continuați de Știți cum în momentul ăsta, acum nu mă pot gândi decât la meciul care urmează, sincer vă spun. Acum despre Timișoara basketbalistică, doar cuvinte de laudă, într-o fie vorba, fără discuție. Timișoara este un centru foarte important și chestia asta, dacă este reală, pe mine mă onorează foarte rău, dar deocamdată eu mă concentrez și vreau să mă concentrez la ultimul nostru joc. Mulțumim!